Din nou în direct, momente de panică la mare înălțime. 17 oameni au ajuns la spital după ce un Boeing a căzut în gol peste 7000 de metri în mai puțin de 5 minute. Avionul cu destinația Taiwan a trebuit să revină pe aeroport la doar jumătate de oră de la decolare din cauza unei defecțiuni majore de presurizare. Imaginile surprinse de martori arată momentul în care avionul începe să piardă din altitudine, iar măștile de oxigen se desprind automat din tavan. Panica s-a instaurat rapid printre zecile de pasageri care nu au fost răniți. Totuși, mai multe persoane au solicitat îngrijiri medicale imediat după aterizare, majoritatea din cauza unor atacuri de panică.